mei, și bine ați venit pe canalul meu. Pentru persoanele noi, eu sunt Cristina. Astăzi vreau să vă duc în trecut și să ne aducem aminte de copilăria noastră frumoasă, de adolescența noastră frumoasă, să ne aducem aminte de cum trăiau oamenii înainte, cât de fericiți erau oamenii, deși nu aveau atât de multe lucruri ca acum, dar trăiau momentul și erau fericiți, oamenii ofereau mai multă dragoste ca acum, aveau mult mai mult timp și deși și atunci se muncea la fel ca acum. Și vreau să ne aducem așa aminte de primii ani de școală, de abecedarul nostru, după care am învățat să citim, să scriem. Mi-aș dori și acum să cumpăr unul, numai așa ca să-l am în casă, pentru că mi-e drag. Și nu mai zi de faptul că noi tot timpul eram cu jocurile, cu rațele și vânătorii, fața ascunselea, țară, țară vrem ostași sau lapte gros, iarna jucam în scări lapte gros, mamă, și eram așa ne puneam acolo toți cu capul, vă inserez de aici să vedeți cum ne jucam, mamă, și mai era câte unul grăsuț, mamă, și ne spărgea spatele cu greutatea lui. Dar chiar dacă erau lucrurile astea așa mai simple, noi eram atât de fericiți. Nu mai zi de faptul că plecam cu toții la strand, intram în spate, poate de multe ori nici nu plăteam, intram pe sub, erau niște găuri făcute așa, nu știu ce se întâmpla, probabil că mai intrau și alții ca noi, și intram acolo și, mamă, și ne duceam și ne jucam în apă. Erau niște lucruri foarte frumoase înainte și nu mai zic să vă arăt și de cum plecam noi mândri, așa, toți vecinii la sifon, deci sifonul nostru. Priviți cum arăta sifonul nostru, mamă, și siropul ăla cu sifon, ce bun era. Sau când te duceai la bunica, la țară și, mamă, și îți făceau scoverci, priviți scovercile astea, deci nu mai pot, leșini. Mi-aduc așa aminte de, nu știu, de perioada aia cu drag încât, mamă, și scovercile astea așa cu dulceață, mamă, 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 și cu un pahar de lapte. Și apropo de lapte sau de oamenii înainte stăteau la cozi, oameni buni cu orele, dar erau mult mai fericiți ca noi acum. De faptul că stăteam la coadă la pâine, deci, mamă, îmi aduc așa aminte cu drag, luam pâinea caldă de la fabrică și mâncam toată pâinea aia pe stradă. Până acasă nu mai aveam nimic. Nu mai zic de cum mă băteam cu fratele, deci ne rupeam cu bătaia, deci cum ne prindeam care să joace jocul ăsta pe televizor. Deci eram înnebuniți de jocul pe televizor, de Mario, Alien, proscuțele alea țestoase. Aveam toate casetele, toate. Și acum am găsit niște fotografii ca să le vedeți și voi cum arăta jocul, cum arătau casetele alea. Mamă, și eram atât de fericiți și nu știam cu fratele meu cum să facem în așa fel încât eu, dacă mă duceam eu la toaletă, îmi luam locul fratele meu și nu mai prindeam. Dacă se ducea el, la fel, îi luam eu locul. Și erau niște lucruri așa foarte amuzante. Nu mai zic că mă duceam la concerte în adolescență. Mă duceam la concerte, era 3 Sud-Est. Amintirile mă chinuiesc, amintirile mă răstolesc, nu mai rezist. Și îmi plăceau trupele astea noi, cum era NND, vino la mine. Și apropo de NND, am și acum caseta cu NND, așa arată. Mi-aduc aminte cu drag și să vedeți, noi n-aveam CD-uri ca acum, că târziu au apărut la noi și aveam casetele astea, am și eu o casetă. Am avut mai multe, dar le-am aruncat. Bine, eu care să fac curățenie și am făcut curățenie cu totul. Am aruncat și bani vechi și acum îmi pare rău că le-am aruncat. Aveam multe casete și aici așa arătau casetele noastre vechi și pentru persoanele mici care nu știu cum arată, vă voi arăta și vouă
Așa arătau casetele noastre, mamă, și băgam tot timpul, derulam, lipeam aici banda, era o bandă și se rupea și tot timpul o lipeam. Sau puneam, ne cumpăram casete goale ca să înregistrăm de la radio piese. Pentru că nu ne permiteam noi să ne luăm tot timpul casete. Și astea erau casetele, deci ador caseta asta, deci nu o să o dau niciodată. Îmi place atât de mult. Și sunt mândră că o mai am și acum. Și mi-aduc aminte cu drag de ea. Și să nu mai zic de fotografii, mamă, când vedeam, ne făceam poze cu toții, cu grupul. Ne duceam în orășelul copiilor și acolo mergea să faci poze, erau fotografi. Și eram atât de fascinați până ne-am cumpărat noi, că erau foarte scumpe aparatele înainte, până ne-am cumpărat și noi un aparat foto și vreau să zic că ne pozam, mamă, și ce poze. Și mai am și un aparat foto vechi, o vechitură, dar îmi place foarte mult și îl voi păstra. Bine că nu l-am aruncat și pe ăsta la mintea mea. Vă voi arăta cum arătau aparatele noastre înainte. Așa arăta aparatul nostru foto înainte. Deci aici era blițul, aici era obiectivul, nu, aici, nu mai știu nici eu unde să vezi. Și aici trebuia să dăm așa on-off, să deschidem. Nu mai știu nici eu. Nu mai știu nici eu. Da, on. Ca să deschidă. Și aici aveam baterii. La mine s-a mai terminat. Și nu mai știu nici eu, da. Așa, și puneam așa și făceam tot felul de poze cu ăsta, mamă, și eram atât de fascinat. Și nu știu dacă în interior mi se pare că mai am și un film de la vechi. Nu mai am. Nu mai am, nu știu unde, cred că l-am scos. Așa arăta în interior, deci îl voi păstra tot timpul. Ăsta a fost aparatul tatălui meu și pe el îl chema Toma și ca să vedeți coincidență și aparatul tot Toma se numește. De aici trebuia să deschid așa ca să vadă obiectivul. Așa, mă, că nu mai știam. Mamă, îmi place atât de mult aparatul ăsta, deci îl ador. Nu știu de ce, dar mamă, așa, fac niște poze. Cred că mi-aș mai cumpăra un film de la... Poate mai găsesc, nu știu, să mai fac poze cu el, îmi place foarte mult. Și noi eram fascinați de treburile astea. Mai târziu ne duceam la discotecă, mamă, eram entuziasmați. Chiuleam de pe la liceu, ultima oră, sau mergeam în parc și în parc acolo exista și o discotecă, mamă, și stăteam noi câte 5 ore cu un suc. Deci 5 ore, nu exagerez, acolo, dansam, ne distram și oamenii erau mult mai diferiți și de, cum să zic eu, de vârsta noastră, îți cereau prietenia. Vrei să fii prietena mea? Ții minte că eram mai mică și un băiat a venit să-mi ceară prietenia și eu era mai băiețoi așa. Și când am auzit că spunea lucrurile alea de rușine, am rupt-o la fugă. Deci nu știu cât am fugit. O groază. După au apărut telefoanele vechi și am și un telefon vechi. Bine, asta era telefonul tatălui meu. Eu am avut un telefon așa, vi-l voi insera aici, primul meu telefon. Că l-am găsit pe stradă, era din Germania și era color, era cum era, era muzicuță de aia, nu s-auzea ca asta, era ringtone de la, cu polifonic, așa, polifonic, mamă, și s-auzea și s-a uitat toată lumea la mine. Și la noi în țară încă erau, n-apăruse și erau astea, 3310. Mai am unul, asta e, s-aprinde când vrea, el e mort, așa arăta vestitul nostru, era cu ecranul verde. Nu știu dacă se mai prinde acum, dar să mai aprindea. Priviți cum arăta telefonul vechi și cum arată telefonul nou. Deci diferență de la cer la pământ. O să fac un video și cu telefoane vechi, pentru că am mai multe, și să ne jucăm pe ele, să vă arăt așa ce jocuri au, meniul, pentru că am câteva vechi. Ia uitați diferență. Deci de la cer la pământ. Noi stăteam cu ăsta, cu butucul ăsta greu. Nu mai zic de perioada
când a liceului, când noi începusem să ne machiem, să ne îmbrăcăm tot felul de hăinuțe, să ne dăm mari. Perioade foarte, foarte frumoase. Și vă voi insera și câteva fotografii să vedeți cum arăta înainte Bucureștiul. Cum erau oamenii, deci erau tot felul de petreceri. De exemplu, făceam bairame, ne duceam noi la alții acasă, ei la noi, mamă, și nu erau, trebuia să ai atât de mulți bani. Ne duceam cu 2 sticle de suc sau prăjituri sau ce aveam la noi, ne duceam acolo. Strângeam cu toții, aveam, cum erau vestitele alune, cu covrigei, cu suc, păi și dădeam muzica la maxim și dacă nu dansam, ne etalam acolo, care dansează cel mai bine. Erau niște lucruri foarte frumoase, sau la zilele de naștere, mamă, ne strângeam și ne gândeam ce cadouri să cumpărăm, să-i placă. Țin minte că mulți dintre noi luam de-astea, săpun, șampon, cât un spray așa, mai rar, sau tot timpul cu ursuleții de pluș. Asta eram eu, ursuleți de pluș, sau și un spray, sau tot felul de cadouri de-astea foarte frumoase. Mi-e atât de cald de aici, e foarte, foarte cald. Era o perioadă foarte frumoasă și mi-aduc aminte cu drag, nu ce am văzut acum, că am văzut oameni răniți, asta am vrut să transmit în mare, că noi, oamenii înainte, chiar dacă eram în comunism, chiar dacă poate nu aveam ce avem acum, eram mult mai fericiți, mult mai liniștiți. Acum ce am văzut la televizor, oameni gazați, oameni practic răniți, și nu ar trebui să întâmple treaba asta pentru că suntem toți oameni, toți trebuie să fim buni unii cu ceilalți și să fim pașnici, să nu ajungem să ne rănim între noi, pentru că nu este cazul. Vă pup! Dacă v-a plăcut, vă rog să dați un like, să vă abonați la canalul meu, apăsați și pe clopoțel să fiți la curent cu ce postez nou. Vă pup și ne revedem data viitoare. Pupici! Pa!